Bine ați venit! Este o mare bucurie pentru noi să fim, să vă avem alături și mai ales atât de mulți să fim alături. Expoziția Marian Sava la Muzeul de Artă Vizuală în Galeția. Este vorba despre un periplu expozițional, o gândire expozițională care a început atunci ca un an și ceva. S-a conștientizat prin o colaborare mai mult decât fericită cu Institutul Cultural Român, cu Muzeul de Artă Constanța, din partea Institutului Cultural Român. Am primit tot sprijinul posibil și imposibil pentru ca acest periplu expozițional să aibă loc. Conducerea Institutului a asigurat și din punct de vedere financiar această problemă și nu a fost deloc ușor. Și ne-a asigurat și un tehnic pe măsură ca să putem realiza practic expoziția. Este vorba de doamna Dana Bebel. Despre Muzeul de Artă din Constanța, iarăși nu pot spune decât într-un la superlativ, doamna Doina Băuleanu a fost de prima dată din stat de acord cu organizarea acestei expoziții la Constanța și iată-l acum pe gălățeanul Marian Sava la Galeția. Marian Sava se oferă prin lucrările sale, își deschide sufletul, își deschide capacitatea măiastră de a mlădia marmura și ceea ce vedeți dumneavoastră aici este un gând bun, este o vibrație a lui Marian Sava pentru noi. Îi mulțumim mult și acum am să rog pe domnul Gheorghe Miron, eu sunt curatorul expoziției, am aranjat expoziția la București, la Constanța a fost panotată de colectivul doamnei Doina Băuleanu, la Galați ea a fost pusă în operă de domnul Gheorghe Miron. Puține cuvinte pot să spun. L-am cunoscut de unul pe Marian. Deja îi spun Marian, m-a rugat. Iar el îmi spune mie Gheorghiță. Foarte frumos. Ce să vă zic de expoziție? S-a așezat singur. Eu n-am nicio vină. Lucrările sunt atât de bune și parcă au venit mănușă pentru spațiul acesta. Eu n-am văzut celelalte două spații unde a fost așezată expoziția lui Marian Sava, la București și la Constanța, decât în imagine pe care domnul director mi-a arătat. Dar am plăcuta surpriză să constat că aici îi stă cel mai bine. Marian, îi stă cel mai bine la noi la gara. Mulțumesc! Înainte de a mai spune eu câteva cuvinte, am să-l rog pe domnul Aristotel Bunescu să dea citire mesajului domnului Radu Șerban. Domnilor și domnilor, Radu Șerban este ambasadorul nostru la Tokyo. E o carieră foarte frumoasă diplomatică, dar în primul rând este prietenul lui Marian Sava. Eu am fost acum câteva luni să descoper acest mare artist pe care iată îl avem în România acum și așa cum a spus domnul director, eu vorbesc în numele celor care nu sunt aici, dar au avut șansa să-l cunoască. Prietenia cu artistul Marian Sava depășește prin tărie granitul pe care măestria sa îl face să cânte. L-am cunoscut în Belgia, acolo unde monumentala sa sculptură Răbdare, ambasată în parcul științific Louvain de Neuf, stă mărturie valorii artistice și aprecierii ce îi se acordă. Răbdarea sa în muncă și talentul său nemărginit l-au introdus în anul 2006 în prestigiosul Cerc Regal din Bruxelles și în sfârșit, iată și acum, el este recunoscut în țara natală. Îl felicit și sper că în curând o sculptură a sa ne va încânta inimile în însăși inima României la ceas aniversar. Am încheiat citatul, el este semnat de Radu Șerban și eu vă felicit că aveți ocazia să participați la acest eveniment nu numai important din punct de vedere valoric, dar și din punct de vedere sentimental, emoțional. Dacă vă gândiți la câte decenii a lucrat Marian Sava cu gândul că odată se va reîntoarce în orașul în care s-a născut. Vă mulțumesc! Vreau să vă spun că atunci când, ca să-ți dai seama de valoarea unei expoziții, este foarte simplu să te uiți în ochii celor care te ajută.
În momentul în care Marian a desfăcut, am pus lucrările în expoziție, practic tot personalul muzeului a început să se perinde pe aici, având reacții de uimire, de bucurie, de emoție și spunând, Doamne, cum poate să fie ceva atât de frumos? Așa cum spunea domnul Miron, expoziția practic s-a aranjat singură. Dar marea mea bucurie a fost să văd personalul Muzeului de Artă Vizuală bucurându-se că poate atinge un obiect creat de Marian Sav. Că poate intra în atmosfera pe care a creat-o Marian Sav. Și acum, domnule, vă. Deci, vă mulțumesc celor care sunt prezenți, mulțumesc prietenilor, familiei, dar în primul și în primul rând, vreau să mulțumesc celor care au organizat această expoziție, acest periplu expozițional în România. Domnilor, în primul și în primul rând, inițiatorului principal, domnului director al Muzeului de Artă Vizuală din Galați, domnul Dan Băsărameanu, a doamnei Dana Berghiră de la București și doamna Pauleanu de la Constanța. Deci ceea ce vedeți dumneavoastră aici sunt o parte, nici 10% măcar, din ceea ce pot prezenta în prezent, dar puteți observa lucrări în marmură albă și marmură neagră. Și în paralel sunt anumite lucrări care au fost executate, pe care le-am executat și în plachete, tot în marmură albă. Ce vreau să vă spun? Sunt emoționat, sunt fericit. Vă mulțumesc celor care sunteți alături de mine, de noi și vă iubesc pe toți. Vă doresc o seară plăcută și o vizionare după inima fiecăruia. Vă mulțumesc, rămâna doamnelor și domnilor. Spun că i-am promis domnului Sava că în viitorul muzeu, care va fi gata, sperăm, cam în 2 ani de zile, va avea un spațiu care se va numi Marian Sava. Mulțumesc! Thank you.